Bună ziua și bine ați venit la acest videoclip. Astăzi vreau să vă prezint un soi deosebit de bun și gustos, foarte roditor și rezistent la boli. Nu le-am stropit deloc. Vedeți cât rod au? Da? Foarte roditor. Uitați ce e aici. Ciorchini și încă am mai cules din ele. Ia uitați ce e aici. Și se duc și sus. Da? Să vă arăt și afară, că am și afară în grădină. La fel, ciorchini. Ia uitați cum stau prin iarbă. Da? Ia uite, ciorchinași. Da, soiul se numește Bengala F1, așa că îl recomand cu toată încrederea. Au și gustul acela pe care îl știm noi din bătrâni. Sănătate și sper să vă fie cu folos. Numai bine!